Bună seara, vrusmutritori! Ghini năvinit, ghini aflăm iara, tu joia di mobete armânească. Iertare că amânăm ni cheamă, în dau minuti, ama mea, calea di aua până Roma, este mult lungă, știația, abum îmi dau probleme, ziceam, pe partea tehnică, avem Nadia cătora sa îndreaptă, avem oaspite tora seara, Zoia Fundu Popovic. Zoia, ghine ne viniști tu, Joia din Mobete armânească, ne hârsi multus ne vedem. Avem baia Chirodian, dar nu avem zburâtă și nu avem vizută. Când a fost seara. Sera, bună seara, Tia, bună seara al toți din Avdu Crota și în bara lunăl, că este Crot lume ianuar și să avem un an bun, cu multă harau, cu multă vrere și toți schimbui și să vedem și alte ore când o putem, tot ana. Și avem nicativate jurtu searis, nu greșim. Mea tu meslo estu, stămâna esta sumplură 3 ani de când avem aceste emisii pe Armânamea Media. Așa că jurtusim numai șnăuluan, am 3 ani de Armânamea Media, de podcast pe Armânamea Media. Să țină Dumnezeu sănătoși și cu birachi, testul lucru, dar să putem să-l ducem de-aua șninti mai mult chiro. Zoia va să închisim mobetea noastră, că mea amânăm ca baia, și ca tot nata hurihit, noi avem ația întrebare ce ține de rădăținile a oaspitului ei, ți o avem, tu emisii, așa că nu ca chiniți tine de asta întrebare și va te plăcărsim să ne spui ne cheamă de zărținile a tale, că te amintași mea, tu un loc mult mușat, Crușova. Așa că zbura în cheamă de păpâini, de părință și de apoi va să zburăm ca mai multuși de locului te amintași. Yes. Bună zăsiși, Floritute, când li zăsiși multă bună, că este așită. Aceți himnul ază este Hristos dățem pituța teții pentru prota țină fețiră și țină dusiră pistăită. Așa că rădăținile de mine sunt mult importante, mult importante la noastră bană. Nu putem să o avem istă bană, ți o avem fără acele rădăține. Tot ne lipsește să putrim ninte, să putrim tu putura cum zdățe. Ma nu putem să putrim tu putura, să bănăm azi, mas nu le îmbutrim acele rădăținile înapoi. Că acele rădăține sunt tu fundamentul, cum este și a mea fără numă fundul, tiditute altă. Să facem și una șăcaie. Așa că Delicia, a mei eu pot zic că a mea toată familie Fundu este, zărținile sunt din Moscopole, din Tolbanie, și din noi este una mare carau că le avem una ruga, cum zice pe arbinisește, ili strada, cum zice ili pe a noastră limbă, cu a noastră părănumă, armate acolo și noi avem dus multe ori Moscopole, vrem să le vedem acele lucruri de Iuhim și cum cățăditute ațe până Iuhim Tora. Și multă hăraună face ațe când vedem că Moscopole era un mare, că știmți, era un centru pe tot Europa, eu nu zic Balcan, că avea delicia multul biserici, cu multul, atât toți știm, să nu zburăm cu universitate, cu multă Să zburăm, era mare. așa că să zburăm, că așa că te vorbeam a grășim, așa că lipsește să zburăm. Și asta, și delicia că asta, și că era un mare centru, eu zic, și mare centru nu seamă că noi armăi, ca armăi, mare centru cu de toate ți le avea, cu toate acele averi, și cu mare importanță tot Balcan, și eu Mindescu și Malargu. De ce Mindescu că aceți sfeți, era un după Ali Pașaian, știu ația toată istorie de când o svețe, una e 700 șatilnică de ateita, a mei para papăizdăc. Avem noi casa, este, știu, fundul, ștăteți de te fundul de Moscopole, tu mese de Moscopole, și ți este
strada noastră cu părănuma noastră, Iuhim, și noi scoși toți cu dada mea și cu apendul și cu practic, eu când eram mică, ne simt acolo să vedem, este una spunere că lipsește tot na toți noi, cât putem, na cunoștem cu aceea rădățină. Aceea și noi upețim, ne estim, eram acolo, eram tot loc de iuhim noi. Aceea să nu și pară păpăni. După aceea, pară păpăni era... Micăsescu care și un arad spari tu taifa tau, că mea tine zicești că erai nica, anda nisești protauară Moscopole, am asigura de la vără de taifă, e nea este mirachi. Și eu eram mică atunci, vezi, de după ce noi ne suntem 3 ori lângă, nu în oră, 3 ori după ce eram acolo, protul caduri eram nu dupețe. Și să te zic, acele caduri după urmântul bana, acele caduri când le mutrim, ne turnăm că noi când noi schimb, toți alanță de pe după noi, poate să le vedă. Ideea că și apendul nu e cu noi, mă putem să vedem că eram acolo, că știm eu eram de Iuhim și știm că acolo avem și multul de familia noastră, că fundul familia nu are multul cu părănuma fundul. Noi him samo dao 3 familie Skopja, aceea him fratele ala pendului și că așa că ducim că acolo are și un alt fundu, ție profesor pe universitate, de a noastră familie, și că să le cunoștem toate lucrurile și eu că cam să înveți de mică învățam de a noastră rădățină, de a noștri pară păpani, de a noștri toți ți se întâlnite noi. Familia, fundul după aceea, când svețe cu Moscopole, să fugiră Crușova, că toți se răspândiră de toate părți de putură, cum zăce tot el chiro. Eu știu că mulți oameni viniră Crușova și a mea familie fundu, tot el chiro vine Crușova. Crușova, Dericheaș, după aceea eu țin minte că tot în apendul izbura, că și noștri păpâni sunt, eu știu de pe papul meu, cumpănatul ți Crușova, spune tot că o purtați, tot ți era tu Moscopole. Tot o spune cum era țirea de Afendusul, după ce spuse papniu meu, papniu până când să spun un după altul și când le învățăm toate lucrurile, a meu papu era unde, cum să spun, cocea fundu, una de protile a măcsuri și un de protile măcsuri și cocea burac de familia fundu, m-a strigat buracul și are un cântic armănescu. Tu aduc aminte că este cu tu cântic. Așa este? Cântic este, coci are un dracu, este, acel este cocea buracul, acel este papul meu. Tu cânticul cântat cu Vasilache Lășutcu. Acei doi le duseră protile măchine, protile automobile, protile măcsuri Crușova și tu Macedonia, eu mândesc cum că ți era una niile, n-au spus și pas pringiți de anul, ți pringiți. Multul, multul ani minte. Și după ce cântiți și rămasiră, acea istorie o avem cum lucra în sponsorună, le știm toate lucrurile cu tradiția cum ni de pe comaxe în sărună, că nu aveam măcsuri. Stam năș și Vasilachiul, doi era, și năș coțe maxe ni de tot în purta diplomat, purta toți oameni care avea aici comerția ți facea cu ansărună, toți ți lipsesc nega cloțe, năsli duțea ideea și năs facea comerția cu ansărună. Așa că aceea e una de istorie unde mea rădățină, una de a mea e de altă parte de Moscopole după Crușova când vine a mea familie.
E după ce are și multul cu papniu ligată lucrurile, eu voi să spun și smerăt vărnoră, Sigura. când Vrem să zburăm Dumnezeu, mai multe știi pe pâini. nu Vrem să zburăm știi pe pâini, sigura. Lipsește să ne spui pe pâini. și este, Floria, цехим noi, тъцедък, искам обете у facem tore asta ștățea. Să ducem minte vărne lucre care sunt tutubana pe noi importante, mă știi bana, păi să ți zburăm noi, ștuți avem actare istorie, actare tradiție. Ștuți avem istă, ca una altă, ca e de istă parte, ca e de altă parte, mă tu, eu avem rădățină, de iuhim. Și aceea este tățeță importantă. Și faptul că Dulevina și te un făcea comerție tot și era soțul lui, îi dățea, poate să rămânem cu cea, năs multul făcea și caia. Îi dățea ideali pe limba macedonescă sărbescă, ea se scrie. A când va să rămână și când nu va să negă să facă una, că nu poate cam să negă pe tu cale, îi lipsește discurmă, nu tot îi pătește caia, scrie, tine scrie pe depozit, vedem. Și du-te cale, tot și să ajunge până să rună. Ștățești tu cânticul astea, părle te du-te ti una să cate, ma sera tola, ceantă tu mână și sera în sărună. Ștățești și bună du-te. Toțel chiro, în sărună toțel chiro să ajungă era delihia bună. Tora ajunge mult, Mai unia mult, cum este, ma toțel chiro era ația mult, cum zic, importantă să ajungă până seara de tăhina în sărună. Și cum Super. Super. И Василий cam multo este zili nihama di Crușova și am grăbsea toate textul ți-l Vasii că prota oară vinir acolo fumei di Horli Niculița și Linătopea și apoi vinir cam amânat și di Gramoste. Care a spus să ne zis nihama țin numii di tăifuri are Crușova, care a fost să și în dau. Mama poate să am o minută lângă Florin? Este când îți spunem de faptul că dau trei, îți dau și dau și ținții. Da, că este când îți spunem de faptul vrem din până ațeții noi ardă cu ofendul Iușcova. Lipsește să spună cel ce n-ai important cu pătea mea bană, direct cu legat cu a mea bană, aceea ofendul Iu, care era de familia cum Zășpundu și maia mea ideea era de familia Gionda. Daule era armănesce familie și doi era armăni. Aceea este ideea te apindu eu multu bana și cu mare dor era te armăndi. Tot când putem era profesor pe de istoria și nu cunoșteam și istoria de Balcanul, de Europa și tot cunoștea și multul a noastră istoria de armănilor. Și mult este de mine și ți voi să spună, știți că era de prosit o fondară Liga Armăilor tu Macedonie și unde oamenii care era tu protul congres bitule sistemul unei 1991 și eu tot analizăm cu asta. Lipsește să spun. De Nică, tot când eram și de 6-7 ani până când crescui cama, tot analizăm până și eu eram pe toate este lucre, una punduti, tot armâname, ți sunt când se vede plumbura bitul armânesc, când se fundă și când se dră oficial siba noastră plumbura armânescă. După ce eu, ideea tot când putem, tot la noi gândeam mult rămâi că nu era istoriciar și tu se spune cum zice, istoria noastră, tot ne zbura și multul că Evanghelii Gheorghiev, cum drătoră una carte, tot ne scria, ascultă, pregale șapte spune, eu pregale să scriu. Și tot ne și te spune, eu să scriu, tine spune. Și eu tot astea auzeam, tot chiro, tot ne eram acolo, cu ței, tot s-o mințigine. Și voi să spun un mult
cum zice, om care adră mult ter mãe Vasile Barba, care era muito bun ospea pendunju, a mine muito mi vrea și eu din mic gineto a noastră casa Crușova și tot ne zicea, tine zi la mine la Universitatea Freiburg să zburăși și permanește. Nu ne șacluțe, mi-a scriat zbor la nostru, mi-a scriat din mică spune mult cântiți permanești și te le-am permit. Și spune mai meștute, nu le scriat zbor la nostru. Și știți, alătăiată lucrății vreau să spun așa di para papăie, apenduniu și aceea e una istorie să drăm țiate tu Crușova și noi ca familie ca e bănam Crușova. Este muito mulțumesc, vedem cum trecoa și ți Mirache aș vrea ti armânami de la Paplu, la Fendia tău și la tine. Și vedem cât mult o angreacă, a este lucri sib zburăti, tu taifă, de anda sunt ficiuriți iniți, că sigura Mirache acolo crești, tu taifă. De apoi, va fi cam mai zori. Și asta era mult, ți vrem să spun că noi toți, ația de apoi lipsește să spunem nepoții, cai ți are, piciorghi. Noi de apoi ideea este să zburăm după... Eu ația o fac și cu Nicula meu. Eu zburăsc cu tot chiro armănești și cunosc și ația ți mi-a vza tot chiro. Cum mi-a vza, cum zburam armănește, Năs poate vărnoara ni turnam pe Macedonia Șcepiova, că nu poate tot chiro, este tot chiro lăsculie, nu poate tot chiro să ni tornă permanește. Și tot chiro me chichistește și ni turna de păcăță. Și când înviță urmănește, când vinim tora oțea iuhim, cum zăsi și Roma e departe, mă sfac vărne lucre și șite cum o cățăm emisie mă bună căță și astibă bună. Roma, când vidim, mult îi ajută ațeatora de para papăini pe picior vinim. Mult îi ajută și atea una ți zburăm sibă da una inițiativă, una tituț niții picior, tituț aței ți tăntora părință. Că limba este a noastră, noi nu him țiva altul, noi him ațeții him. Și noi putem mai să mărim cu a noastră limbă. Nu putem să nărșunăm, nu redeți să nărșunăm, nu curăm țiva, tiți să nărșunăm. Noi him un vechiu popul, noi him un popul că este multu livendu, noi him un popul că este multu nicuchirat are. Și atât tută vine la piciorul tău când him noi Roma, se ajută multu tu învățare a limba italiană și multu malișor o învăță, știi multu nipchiro, tora o zburaște perfecta ca italian și tu ține să soții italiani tora și a noștri și soții al năr, tot anănăță că acum poate te hăt chiro piciorul să zburască și te limba. Aceea ți lipsește să facem cu iste zburări, cu iste emisii, să spunem că tu limba să zburească nu erșine, este una ca pe limbă ca uși, este una gustiva tu bana ți-o e faptă. Că nu știi când v-ați ajută, nu știi când v-ați una hopă, când v-ați ajută. Așite. Așite spețe la noi. Și atea e una, pețim una cum zățea rucutor, cum ghine bana, de para papănio, pântora cum him. Tora și atea, cu iste zburări, cu iste actări, tot lipsește cât putem să ajutăm, hai cât și manihem cama, cu acele zburări, cu acele tute, și să voi emisiați upețit. Eu, Floriță, că bravo, ti voi, știi vostra idee, știi vostra inițiativă, știi vostru entuziasm, știi tute, cum puteți să faceți istă, că asta este atitudine noi, mult importantă, mult că una mare amală. Serioasă, că iată când statele zboară, știi că te-ațea când adunăm cu oamenii și care au mirache mari, ca tine, și atunci și mirachea noastră crește nica ne cheamă, de la una stămână la altă.
Și pălipsește și te snăpățem, și te alță zină, și alță, a să cață ți-a niheamtă zină până la vârnu, altă după te și spotă smindească ți-a spațim de pe maninte cu noi și te cu nostre bani, cu nostre picior, să și vă cai him, cum him, și te. Când îți zici Așa. Noi tot radioară a cât putem. Sigur, poate si bună simiță, ti altul lucru care să darăși cam bun, cam profesional, vai, peste scurtul, lungul, chiro, nu știm. Ama și noi cât putem tot radioară adrăm. Așa este și mult bună și eu zic că cât avem actori ca voi, entuziaști, actori care lucrează, caiva, lucrează și caiva, eu ți doi ubanezi armâni, că nu hit sama cu armâni, e răspândit. Și când îl spunem ațea, eu de și putem și să spunem, poate mă că zburăm în Roma, știi limba, cum este bună când o să înveță piciolii când o abdu, știu, Ote când zburăm pe rămâi, eu ți-am spus și când îi spun apenduniu cum este știova și mă întreb, uite, acum România? Romana? No, no, eu zic nu, nu este ideea, nu este ideea, noi chem un altul popor, simile. Eu zic, nu este ideea, mai este, nu chem un altul, nu e ideea. Și tu dacă ghineș, a ți lipsește să chibă. Cum să fac timp tot să știvă cât putem să spunem să zburăm ca echim. Asta este că nu avem statul, nu avem... E ca statul aveți, zic. Și apoi îi spun că de vechiul chiro cum era, că nu avem tora statul și de tot ația o facem o avetă. Și te tu ți lipsește să zburăm ti noi. Asta mi-am să spun. A ti Crușova când îți zăsiși, Crușova văna, cum zici ea, armăi fundul cu Ghionda. Și tot în acele vechi familii de Crușova, tot în sliga și Crușova și n-ai cam avea armăni. Și acele armănești vechi familii, că e văna Crușova, eu țin minte, multul din ăși, a fi spune, cu Toma Fundu, para papua meu și Niciota și de Crinte, atele sunt treile familii, care era și tema vechi, când unesira istoria tu croata, istorie, ma nu putem tura să le spună și te nu este istă femeridă, pa să le spun atele să nișite. Spune tu ți ai mirachi, noi avem chiro. Bine, nu știu cât avem chiro, ma cât putem să spunem bărnelucă și te Cât va ne interesată lasă de multă istorie, atât el fapt rămâie din noi, atât el fapt rămâie știi Crușova. Toma Punduș, când le duci și cai nume alte și cai familie vechi, sunt Crușova, sunt Niciota, Crinte, și atât cu Toma Pundu trebuie, Nesira una în 845 ani, mi se pare, aceea, fiind eu tot îmi spuneam, scriată, nu știu de le 45 nu e, și cât Mațel una în 800 Ioanul, tu ia cu, și zățea că asta cel armân că izbura multul limbe, și de liciota tu scrinte, aceasta în armân că izbura multul limbe, și că Nesira Istanbul, su ia Crușova, su gină Turții, nu facă Divosia tipul de este lucru că lucre. de-a mulți săpărați, de-a mulți săpărați acolo, Și Istanbul, ta să scapă Filipina Croșova. nu facă lucre, ți nu lipsește, nu li cătesc muierle, nu li cătesc o mii piciori, tute. Și coțe era e așa, e una de a noastră istoria, mă și de istoria de Crușova și de familiile care sunt cunoscute și care rămaseră și cum zățea, feții rămână lugurie bună, ți noi știi, mâine mă știi, Crușova și este bună că știm cum băga cruțe, cum le face toalante locuri și tot fel chiro când ghine. Și asta este una care o patimine și când o știu și atea, să ți zic și să spun și la lanță. Așa. Mi-arisește mult Croșova și tot nașii se pare că și-o aduți mult și cu Aminciu.
Mezzobo di Gârții. Cum era Crușova unde erai tininică? Cum este Crușova din Hisile tali? Ți oamenii alți avzâți sunt de Crușova? Tu, nu știu, văr artistul, ți are de acolo mult avzât? Uh, și după aia să ne spuni, ne cheamă, ți lipsește zveadă un armân care va zi azi Crușova și ți lipsește mult zveadă acolo Crușova. Fără de altă. Crușova știm că mult ani după Ninte și Tora, nu este ideea că multul că să bați cum ți să niți tu te-a noastră, Vasilie, ma un chiro când zbăna Crușova, când o băna dada mea, fiindu eu maș pap, eu meu, mi se pare că avea cam tinghie. Omii cam stinghiste, omii cam avea un cultural purtare, un portu, nu că căștora nu este așa, ma și eu când eram mică juca cam jocuri în afară. Toată tehnologie este, toate istenale tehnologii, eu ți nu poate să le lăsăm în parte, fețiră, ațețiu fețiră și nu poate să sigură că cum eram eu mică, tora este Crușova ți-a micărisește să avdă jocurile de piciorie, iar are jucare cu topa, cum noi când jucam căiniți și te Crușova. Și te este magunia să zbura cam armănește ghine. Tora poate și te ni cheamtă cam mani cheamtă și mani cheamtă tu este nale zăle. Are inițiativă și ații ținut putură să înveță cu sculia armănește și ditute, atele lucre poate și sunt bune, prota de casă ghine ditute. Tu-ți lipsește prota acasă să zburăm, acasă să știm, să învățăm caihim, cum him, țihim, cum zăsim șnite și să zburăm o piciorii cât putem, cam ații avem limba. Papăindii, maile să zburască cu piciorii. Are Crușova ningă stăneația armănescă. Eu Dacă gândesc... Crușova lipsește zățăm, este un căsăbă, o limba armânească, este limbă oficială. Așa, să ți vrem să zic, mihărisește ți ninga stăne ația Crușova armănescă, ori ația tradiție, multe de tele familii nu sunt Crușova, mă sunt iar acolo, că mine, eu ești cu tot chiro când pot, ne Crușova, tot vera când pot, tot în șeta cloțe, și a mei ficiorului și fratinul meu Lidia, cu nipoții, noi nu o lăsăm Crușova și țiți armasira cloțe, sunt, eu mi se pare, ninga ligați cu armăname, și ația nu e chirută, avem ninga oameni ca ieșuva limba, ca ieșuva cultura lui și ația lipsește să un exemplu, știi tu ți lanță că după că să bazi alante state iubănăm noi, tu-ți spune că exemplu de Crușova să lucreze, cai că poate fi țănerea limbele. Tăția zăctura nu e poate cum era un chirot, ația era una și te moabete să spun că nu e ideea, ma este minga stăne limbă și poate să avdă armănește linga acasă, ți zbrăsc cu mei cum șați cu nipoții, cum șa, ea mea cu prota ți băneze lângă mine cu nipoții și zbăraște armănește și ația ti mine e mult mare hărau, că eu cum zbrăsc cu ohiniu armănește. Crușova are mult ți zvedă, Crușova are mult știm toți noi, eu nu știu care nu revizută și care nu revizută și care nu revizută. Are multe locuri care și sunt și necunoscuți când îl spun Crușova. Multe oameni ieșiră de cloțe care sunt, nu e bună să zburăm din noi ca de Crușova, că de Crușova are mulți oameni cunoscuți, mulți oameni. Madelihea
din nostru loc, eu după sora Pafniu era Cornelia Bucle. Năsta este le Calliope Bucle Maia, Șania. Znači, Ania teta, cum zice Maia, daule. Și de cloțe sunt Corădățina și Calliope. Corădățina de Crușova iară, năsta este română, care nu putea mult, nu băna cu ofendu-se cu dada asta, că e din mică smărtă și avea o altă istorie și era cântătoră și nu putea, că toți alții zbăneză, ma mult o chichisea. Ti armâni di tualti Vasiliții Mutrescu, să ne spui nihamă ti Calliope. Gine, așa, ația cu Calliope și legată e cu Crușova și după le spunem și lanță care sunt de Crușova, așa ți cunoscuți, mă, Calliope are rădățină de Crușova, după Chiceva are jumătate. Maisa este de Crușova. Calliope avea armănește până 17 ani. După aceea nu putem mult să află că avea una altă acăță cântă. Era mult cunoscută cu Zlatna Slavice cu protele cânte de Nică și acăță de Nică schimbă una stea, cum zice, internațională. Nu stăm tu Macedonia, ma și toată Iugoslavia și Mala. Și tot cel chiro năsta să ne tot nazburati familia Fundu, că sunt legati bucle, că sunt români, că sunt de toate, mă tot zicea, Zoia, tine zbărăși și mult bună românește, eu nu putuia ce să fac, eu îi zic, eu nu ies cu Calliope, tine ești de altă parte, altă cunoscută, tu iuți două și ai altă cale, toți avem noi una cale că îi purtăm nizim după năsă, și Calliope ni zicea aceea, eu îi ziceam nistă și tot ghinim până aceea că Calliope după ușcim aceea smărtă, avea alte lucrăți li făcea Tubana și succesul Alina știm că este și Alina Sășadă, că este jbanedă și croata și Slovenia este mult cunoscută, oltă să îi Petrițevic, tot chirotul Sarajevo, stavtul și este mult populară alei cântiți. Și că eu îi se pare că aceea este una persoană care este de Crușova, ca familie, de care e familie altul, știm că este naimă marele și toți știu că nu, că sunt tu de tu Românie, de tu Găție, nu știu, eu mă descurc că tot la tot și prăiesc și avea ziua de pățere, tijală mare, nu este cu noi, acel era un picior care multă horia, îți vedea și ți... Nu era artist, când era un petricut de Dumnezeu picior și eu Mihărisescu că îl cunoșteam, mult în este zore că nu este cu noi, că putem mult să facă de lume tută cu cânticul, ți-l cânta. El avea curtită să dea acolo în biserică, tu Crușova, aduc ghineaminte? Da, după aceea vrem să spun, aceea era cloțe, când o zină Crușova, cum se știe, ca e lucruri clivedă. Este persoane, a lăsară și cătițiva, după toată istoria ți avem toată istoria și multe lucruri ți dăși nu le are, nu le știu toți, are una biserică care ofese mănăstir aproape de Crușova și acolo se năs tot chirul lucra cu ofendusul și cu toți alții ți ajuta și avea o cărtură, avea de toate. Mă tot chiro năs pistipsea mult tu Dumnezeu, pistipsea că năs este tot chiro cu noi, că lipsește să facă țiva, să lasă țiva, când ți-a sărmână ți tot, na? Și acel mănăstir este delicatura betestitii toan și este mult mușat, adrat una mult mușată locație de Crușova, mult mai înaltă de Crușova, eu vede toată Crușova ca pe mână și delicia este tam zore că nu poate să vede tora cum este și lucranăt, ma aceea este audusima minte și năt, de aceea ți vine de Crușova tot și proiesc ți și năți rămân
multu zăcă și eu trebuie eu mindesc că hai cât pute, că Caliopi caie zburaște, caie nu zburaște. Vărghi nu putură, nu avea, vărghi nu vrura, vărghi nu putura, nu putură, că Caliopi nu putu, nu avea cum de pe cama să abdă și să înveță și cama tură să zburască, mă chichisește că ceva. Când zburăm armănește, toți și proieschi. Avem mulți cunoscuți businessmen, să le spunem după numă și paranumă, avem multul tățeță coming care este de cloțe, care sunt tățeță și nu reduțiți să nu când zic, nu vă șunați să zburați limba armănescă, nu vă șunați schiță mâini. Eu nu pistipsesc că poate om stărșuneză de istă, câți oameni de Crușova, câți oameni de Ramultu că să bat de Macedonia și sigur escu că și cum iubusim și cum știm la voi tu România, că ai tu sunt mult cunoscuți români și cât sunt importanță toate ți-o dară, tot ca fi cu una profesie ți-o fac și cât mult sunt cunoscuți, cât mult sunt respectați. Gânduiesc că faceți nu agărșim și de zugrăpsitor lui Nicola Martinovski. Știți? Ma ghire, un după lantul, tățele zice, eu tățele mi am fac și una legare cu tută că avem puțin să spunem, nu avem ca să le spunem și Nicola Martinovski, Galeria Nicola Martinovski, deliheate, civații, ti Crușova, să spui cu nume și cu nume, să spui cu aceea lipsește, îți vede, lipsește una ziua. Că delicia, poate să vede niheantă, măcar când ușeți cam în Truș, când ești Crușova. Eu, ca ori am toate acele locuri, ți sunt nu tu mi este de Crușova, ma aproape de Crușova. Toate acele locuri sliveți. Are actare, avem mare cultură, avem mare tradiție, avem mare natură, este unicată. Avem una căsăbă, cât înaltul, ația nu are tu Balcan, n-ai înaltul tu Balcan. E ația când o ai, lipsește să știi că să te gândești și ți să spui și ația ți nu au văzut Crușova să vedă că are galeria Delica Nicola Martinovski, este cunoscut de toate. Multul lucre ți lipsește și se poate vedea. Monumentul ți este Macedonium. Toate acele alante mai ți sunt tu, nu le spunem. Toate Pitu Guli, Mechkin Kamen, Nicola care toți ți cunoscuți sunt de Caeta. Când o să iei retrospectiva, lipsește mult chiro să zbură și maște Crușova, tora nu știu cât putem chiro să zburăm te tema, are delica mulți oameni care vin de acolo și mulți care zic din onoră cu toată natura Crușova, cu toată istoria țiore. Delicia are ți zveda. Eu gândesc că și tu este ai ți tricură cama lucrează și cama pe turismul Crușova și eu gândesc că Asta vreau să întreb. Tora duchim, ți lipsește izveadă Armânie care e în Crușova, am avut xen. Ți lipsește să dar, ți poate să dară Crușova un xen care ați bazină. Doazină, prută eu mindescu sesă și se sprimnă la fora de Crușova, nu tu centru de unor. Ma are multul Salina Montana și prută să vedă Crușova de Montana hotelul, cum se vede toată Crușova și zbe cafe. După panorama, avem mult bune tereniti dare cu schie, care sunt tu, ți sunt tu, ți acasă. Nu mult, mare, eu mi gândesc că sunt mult bune știațeți va sub jiceara, cum este, cum ziceți voi, tia linare, jiceară, are și la voi, așa? Așa e. Și eu mi gândesc că când o să facă din Montana, snegă de pe acolo în sus, eu sunt terenile de cu neo, și când nu are neo, acolo este mușată toate sezonii Crușova. Ti una tută să vedă Crușova de toate părți, că este de toate părți cucurie învărligată, tăția este și tu cântiți cucuria învărligată.
Тънда сутрека це Курия Куријацијасте, депо и они се паре аре мулту локур ди историја ди Крушова Сливеда, кај санту цидзеш Македониуму, јасте ансус, авемо на гјоленика, ма тора јасте мулту бушата адрата, ши мулту ди туристи, тора некаквоце, кај јасте adrata cu bușate ti primnare stave și toate lucruri. Toate zășturi este ani de zile lucrează pe, cum zice, turismul când și este interesant să vede și români că vin la români, să vede are cu cai din vizere, cu cai de are organizată. Să poți față una imnare pitu Crușova, pitu Curia și aceea este mult interesantă. Are și aceea cu azbuirarii cu planor? Are și aceea azbuirarii cu planor de aceea de pe munti? Vera, cu ți azboaieră de acolo. Esi, aceea de fost, sau în engleză vrem să spun aceea că unoră toamnul, aceea bună de zis, și este prută ninte aceea unoră toamnul stăne și aceea Crușevo, etno, cum era cu Chirolgu, tot să îndrect cu porturile din tradiția de un Chiro, și de unăie în 103 aceea, tățea și eu nu spun aceea unăie în 103, că e mult cunoscută de toți au zătă de Crușova, e de cel Chiro tot sunt ca turții, ca comiții, ca tot sunt priadrați, și imnă pitu Căstăbălu și când vin turiștii, duchescu că sunt tot uvărnu altul Chiro, tățel Chiro de unăie în 103. După ce avem aceea uzăși și de idee interesantă de turistii cu de tută Vasilie, de tute vasiliați în oameni care azboiră cu paraglideri și aceea este ideea mult bună și curușare și mult din noi are e unicată Crușova ștețel sport, care mult bune условия, tută Pelagonia este ca pe mână, și de acolo se vede. Cum se vede de toșe Crușova pe oa, adică Crușova se vede tută Pelagonia pe mână. Și cum zicem noi când este iarnă, poate zină Crușova toți când un șnorene, o șarene, o schi, ca nu face schi, poate sprimnă, ma când o vede Pelagonia este ca una mare, că tot este negru radios, a Crușova este soare. Și are multul pe care poate să facă. Dure este Havaia, ți avem. Aceea Havaia este multul avea multe inițiative de deschidere hospitale a nostru ca să bă, că este mult bună aerul. Tiste tute ți sunt ți au probleme cu adiare, cu eșiță și ați rămas și ca una idee. Multă lucrare ați rămas pe bune și poate omul stă mă zină și sibă mauș să șadă primul niheam și șadă pe terasă să bea cafe și su Havaia de Crușova su adie. Că toți armănii se nămândresc cu oraș, nu-și luară nica biletii de vacanță Thailanda e altul loc exotic. Ori? Avză ghine? Avdu bună să mă niheam tătură, nu știu de ce? Spuneam că tora tu armănii ți nămândrescu și nu-și luară nica biletii de vacanță Thailanda e Maldive. Tora de veară să-și ia calea cât Crușova, că mea câte lucruri are te vedere și acolo. Și eu mult zbărăsc cu Crușova și bărbat meu, aceea vreau să spun, că nu este armân, mă zburaște și achitisește armânește și omnesc îi ajută mult de limba italiană în țară. Și aceea ți dă niște ghinere, dă să toți diplomați care sunt tu Macedonia când ghin. Și aceea al toți zburaște Crușova și al toți dă-ți aminte să văziți când ghiniți tu Macedonia, lipsește prota să vizeți și Crușova.
Și като сторна тут амбасадори от дипломати и звони ми Зоя, но Иран Крушова, ма voi aveți una amala mă căsăbă, aceea este una unicată ținuare tu dunia aia, că tu Швейцария, că tu isto căsăbă schibă ninga niham spota, că e adrată mult tină, ninga niham spota să dară, eu pistipsesc că nu este mult departe de toate acele căsăbați turistici și locații care sunt top, ți le zic, toată dunia de montagne. Și știți, eu știu, Armălul Gheorghe Ghiușă, etora o duc minte, năsă face ture multul Crușova, care îți duci tu multă că să bați și hori, numai de Republica Macedonia din Nord, ama și Arbinoși, ama și Gârții. Așa. Eu ți dau nede și atenii face multul perau și zburași și năs multul știi armâini. Nu știu, tot în adiție are armâini cu năs tot, n-am că năs este armân și tot în mică aftă când este acolo îi scrie și tot în zăse, tot ține ca poți va stornă. Multul alt zăsă, vrem să ne zim iară Crușova că era bună și multul bună să măca. O grășim măcare de Crușova, că este... Poți zic și mie că este una din ai mai bunele măcări acolo. Știți, eu gândesc cu Delica că este, știți, că are Delica mult bună carne, mult bună caș de oi și multe bune specialitate ți le dar acolo, toate acele ți sunt cafenați și știți, mi se pare că nu poate cafe ceva din Crușova, eu tot cu inima zburăsc cu tățea și tu ți zic și-l zvoni meri, iacața cu sure, cum te perdonește, că multă, mă, nu este că ți-are cu sure de casă o mie, lanță, tu ți zic bravo, mă, de casă o mie, iacața cu sure, zic, multul zbrășeștine de Crușova, tot chiro Crușova, nu că ea noastră este delica ușața. Are multul ți da și eu gândesc cu șninte, ningă cama, a snegă ninte. Da, Dumnezeu, că am zis că în 2 ani avea gata și mult duniaua de acolo, mult tineri avea gata, avem nădia că va stoarnă și că va să dară lucruri mușate. Crușova că este amărtit, e un actari loc, cum zicești, în malmă de loc, ți așteaptă adastă ca tinera mea stoarnă și să dară acolo lucruri teanami. Zoia, nu voi să găsesc să spună motritorilor, iertare, nu voi să găsesc să spună motritorilor că masa aibă văra întrebare pe tine, să îngrăpsească som live-ul ți dezvârteaște tora pe Facebook și noi vale apândăsim tu emisii, tu minutele țin armasiră. Care ați vrei să altul țivati Crușova, poți zis tora? Care avem de Daima bună este când caivaș, cândva tu capi sezonă, iarnă, șverăș, Crușova e tot înămușată. Și delicia este și tinerii, a că țara multă are tinerii, este lucrăți, sunt ti răzbunare, cum zicem, mă știa ușii. Are tituți cătitiva, cum zice, și coțea eu mândesc că este ahăt nu greșim că avea și un turlii de cântare, Crușova, era mult acolo. Matele sunt în comunie nu au 130 date zile de Crușova Republica și este Floriva. Mult tătează, e aveți când le spunem câte lucruri are, ți sunt importante de Crușova, nu poți tu te le spui, tătează și masa ca să spui oamenii, vărnoră, nu poți să le spui, să cați cu nume, mă nu poți să-i spui tot. Și vă nu ți este de Crușova, ți este cunoscut, poate să o greșești. Mai și dau persoane, ți le spui sunt mult importante și tot le știu și sunt țivații sunt mult nu importantă, de Crușova și termâname, ți le spui, nu voi să spun tăți că are mult lucruri, adelica, zilele de Crușova, sunt una unicată lugurie ți-ți față ideea și tu te dați zile, și acele dați zile acolo, eu nu știu, tu cai că să băși, tu cai Vasilie oreațe, stai delicia că este nică să bă și să le dați ele toate unicate și are și era armanescă. Tu ții mes
sunt este dăli, ca să știi Dau dumneavoastră. pântate, cum este unii în 103 ilinden, și așa te ștura svakate dălile de dau până date 11 de august. Augustul. Așa că nica o oară, care nu aveți adrată plan de vacanță, de vară, știți, tora Iusnițeța Estan. Bravo, Gloria, și asta că Delicia tinoia este bună și când îți vede că savdă cu vărnii, are mult hotelul de a mei că ți sunt cu surini, să ne rămâni. Și tot în tu borlu, când vin ospiții, când are armâni, asta Maia, că este aproape casa de hotelul, și zburaște cu toți permanește. Ați sunt mau și ți hina oțea, tot înalt cu cai să zburască, cu cai neheaptă, că altul nu lipsește, când o snezim pe să vdăm pe lanță, țiva altul na o termânghi de Crușova, să ne zburăm pe noastră limba, asta e de una bună augurie. Și tora iubii tu mintiși, nu voi să gărșescu, să spun că n-ai mai bună lăcumii, ți-a măcată, ea este de Crușova și are numai Balcan. Așa și asta de rămâi tagaz, așa te. Mai eu dăși tu factoră, nu știu cât putem să spunem, este nu este marketing, ma nu știu cât pot să spun toractorul, cred că știu noi când o avem. Este nu este profesională emisie, că eu când lucram ți și zburăm, nu lipsește să spunem nume de firme care lucrează cu ceva, nu lipsește să spunem ștățează și nu știu. Noi nu chimauații, nu ne pălteaști cană, testul lucru, așa că putem să spunem iți vrem. Nu facem? Și de bună, ștățează că nu știu cum e asta tot. To este emisii, putem să spunem iți vrem. Eșite. Ți vrem și ți este delicia bună și ți delicia să rămână și una ziua, poate un hir cum zice, putem să ducem ceva, ti vărnuție să ascultă, bună este bună, știi, una bună răzbunare, știi, bună vdare românește, a Balcan și Crușova și Lucume sunt de tagas, acel era mult bun soța la pendonio, și era pe mandolina, și ginela noi acasă, totăna, și era pe mandolina și căuta armănești și cântiți mult cu apendunii și cu toți păreile ți le făcea tu casa. Și aceea mi-a adus și aminte că Delicia și eu voi să spun și tora lodrară mult cam mare și de locul și o producție tută o crescură și toral cama nale, nu e samo celu cume, a cățara să spotă nale, cum este modernul hiro de ază, și naš sunt imnă, cum zățe, cum hine chirolul și naš imnă cu nouă chiro. Așa lipsește. Și scoțea bună ți-o spusim, și carne de Crușova, cum spui, pe tot le ia lucaniții de Crușova, scoțea și-o cunoscuți, că este bună. Lucaniții sunt tot, eu nu știu, ți zic, toți Crușovare n-ai bune, mă delică sunt de, cum zice, de acasă, adrate, și cu carne bună, și cu cumule dară, nu le are tot la alte locuri de Macedonia, eu mi se pare. Și delică și că alte locuri și năporă, că sunt cu specifică una aneurismă și când următ sunt mult bune. Măcar. Voi să Gărșescu să spun că am și un mult bun soț de Crujova, cu care cântam Toparea Via Balcanica, de Fumeaia Kostoschi. Machiuli Kostoschi. Și papla lui cânta și el cu... Bravo, îți da, știne. Boața. Mulți oameni. Da, bine, și acolo are și multă de românești, că stanuții sunt toți cântat de chiro, multă bune românești cântiți. Și vechile românești cântiți de Crușova sunt toate mult bune. Și așa este, bravo, ți le duci și tu și aminte și daule, nu petim, știi Crușova, mă vete bună și
Avem și o întrebare de la Lence Kostovska Pavlovska, ținea și cu Surină. Zoia, care carte poți ne spuni a îngrăpsită de Crușova? Mi-aflai tu Băsearica Sveti Iovan și avea promoția mușată carte, ma nu pot să o aflu. Nu știm de care carte Are era. cama de cele ți le-au scriata, nu este una carte, a eu lence că o știu mult bună, a ele petrec și îi dau în chestiuni sigură. Eu a ele petrec și mult le-am, are un ținuirea nostru de Tonglieu, care scrie mult bună carte de Crușova și am și acasă și nu se află multul, mai este mult bună carte, acățată când o scrie un care are bănată tot tăită Crușova și eu îl cunoscui când o scria carte, asta este de Mana Ochiro, carte. După are, cărțile toate ți sunt în Crușova, nu sunt unihantă, ma toate sunt scriate cu istorie legată. Și eu ele petrec și ale lencea și toate că le va, îi dau și de mine, ceva. Așa că le am Serioasă, atele. serioasă. Mas ne Pietret și ana over link, val băgăm sum live-ul de pe Facebook, ta să-l vadă și alții. Mas Putem stai eu când așa că electronic. eu când o aslit Crușova, poate pări că tora niga când o spitesesc că este până himoță, acolo le-am tute și eu voi una ziua cu toate atele și pentru eu ți le-are scriată lucre tunăse, li una ziua era una idee să li scot tu video, cum zice. În format electronic, min iesu ca si bănai magini, ca să poată să le mutrească cât cam mai multe duneauă, mea să le băgăm și tu biblioteca Aldini Trandu, și știm că tot la ne mutrește, îl mutrește tora seara, el a dar un mult bun lucru, pe este party, și avem și o întrebare de la Costa Canacheu, întreabă de si Crușova are suțate armânești și cum le seduții lucrurile. Aceea Crușova, tora știi suțatele armănești, eu kad știu că eu largo chironuiesc cu Crușova de lihea, multă chironuiesc cu Crușova de mică, de 18 ani, ma zici că ești legată cu Crușova și tora ești mai departe și de Macedonia, nu ești cu Macedonia. Tu este un momentul, eu că știu că eu tot ne zburăsc cu pomini de acolo, ți sunt armani. Eu știu că funcționează ceva, eu știu că dar vărne adunări, ma oficială, că suțată armanescă, nu este sigură că funcționează cu cele toate adunări, nu sunt serile armanești, ci serile armanești mi se pare că și știi și Crușova ningăstăn, și Crușova țăne, ma te ți-ar lipsesc că să zburați cu vărnul altul, eu nu voi să zburăsc cu Mindescu, că nu sunt cu intenzita, că multul să îndămusesc cu omii de cu acele, cu, nu pot să spun delicat vărnul altul să lipsesc, că să spun atâtea, Minduiescu că stările armănești stân, că soțata armănescă este în moment Crușova activă și mult activă, nu știu cât funcționează. Știu că are oameni care sunt în Crușova, care lucrează, știi, limba, știi, ținere limba, șoche, cum zicea Ludzăc și Nadia Lele. Ați că poți o țin pisculia permanește, nu pot să spun exact cum știe tora. Tu este, peste 2 ani nu este... Va să întrebăm și va să aflăm cam mai multe după Eu mi se emisiune. pare că are ceva și bună este zăște ți se zbăraște picioriții, ți înveță limba armănește. Ația nu, căță și cât sărmână. Nezeminte. Că suțată armănescă și eu tot ne-am întrebat și tot înapoi și acestea tipă, suțatele acele armănești sunt bune, că nu sunt legate cu politică, nu sunt legate cu ceva altă. Acestea sunt tii armâni de acele suțate. Și eu tot în voi și tot în când ne îndopustim și noi scopia și când eram matini, când o să zburăm de po, sigur așa să pățăm, așa trebuie să spunem când eram tineri, de iună cunoștem și torahim tinere, nu că nu știm. Ma când eram mult unit... Știm nici am amintimeni. Și
Bine, voi să spun Dar că nu, când dar nu ați zicem că și da. mi chiama molto tu Ilici și mi chiama Mintimeni. Gine, тук соцът целио, тота не скутеце, штота на вой, кънду на Дунам, ши нидзем тота на пехтърлян дамасе, ши аце nu este ceva ție legată de bunoărță cu politica. Soțatele sunt bune și sunt lipsite din noi, multul, și cât cama funcționează, cât cama lucrăm și că pute când ne turnăm, nu chim toroțe, mă să turnăm la ca este toră na poră, când o torna tu Vasilia de este. Poate, cât poate să preducă sledară funcționeze. Și bună este acea întrebare ca eu de domnul ni se pare renunțe. Zoia, io mi hărsesc molto di molto Savdo Grailo di Crușova, care are un opsi și un dulceami a Horia. Și ca știi cât mi hărsesc cu steavdu că zburăști sahât mușat cu grailu ți să zburaști Crușova. Să ne aducem doar aminti că a spus și tu părăstă seara ți o adrăm pe Facebook ti andamu se adiază, că tine adrată lucru și tu televizia pe, la secția permâneaște de la televizia de acolo de Scopia și ai lucrat și tu radio. Să spui niște amătii lucruri ți l-ai adrat acolo și ți invița și n-ai mai mult de tațel lucru și care ți ajută să zicem și mamă tu bană. Așa. Mare experiență este lucrul știu televizia cu redacție armănescă, știu radionul pe limba macedonescă. Mult umani am chiro eram tu televizionul pe limba armănescă, ma lungo chiro eram tu radionul, protlu canal de radionul macedonescu și izburam pe macedonesce. Ma șațel chiro când lucram și televizionul și radionul, sunt mult important și mult lucru. Prota, toate acele cunoștințe le avem cu toți oameni, că tot chiro cunoști alți oameni, tot chiro ai activități care sunt legați iară cu oameni și acele lucruri, eu mă gândesc cu toată natubană ne ajutară cu multul situații care le avem și tu privată bană, și tu bana de po care o facem și tora tu lucru de ază, așa că tu televizionul și radionul sunt una diferență. Radionul este, eu tot am zburăsc cu una mare vrere de radionul, că are una, cum zice, mult mușată magie, cum zice aceea, una Măhii. un spiritul care nu poți cum triuva, că tu televizionul ai să știe, ești, lipsește cu acele gesticulații cât poți cum să știe cât, cu atea ești când o ateți Veta Timotrescu și atea. Zburăști, te abdu cum zburăști am Timotrescu. Oțea, tine lipsește cu zborul, cu atea tine o spui, și cu a ta boțe și cu a ta dicție, cu de toate cum zburăști, faci tu țălanță ți te ascultă, alantă radă iară te ascultă. Nu ești monoton, nu ești... Știați că radionul este, de mine, un mediu care este mult mai bun de televizionul, de mine, ca îl spui și atâții, ma experiența de televizia mică, că eram 18 de ani eu când eram tu, televizia, redacția armănescă, 18 de ani când tu, eu nu știu cât ne ține la facultate, după aceea ne-ți dau 3 să cât, 4 cât poți și o altă limba, scrie ceva, zburăști cu oamenii armâni și aceea era de mine mult bună că era pe noastră limbă și aceea cam era importantă de toate alte lucruri de să faci ceva pe televizionul decât când damas cu oameni care sunt armâni, că eu ți dau altul lucruri, noi zburăm pe limba macedonescă. Și aceea este protații multul ni pățea harau și aceea o pățeam cu inima
că era permănește. A radionul are una altă dimensie, era că era protul canaltul Macedonie, tu vestile, atele ți sunt tu, că tățel chiro, eu eram tu chiro când jurnalist și era pe un mai profesional level. Locățaia cel chiro când aveți jurnaliști și jurnaliști care era delihea multu toațețiu, adarațiu, scriuțiu, fac... Mastur toațeația dra. Era mastur. Și tora tijale, nu este ahătășite, ma toțel chiro eu ambițam de oameni care era și nu voi, nu știu de le spune numai mult oameni din tu cap cu care putui să lucrezi pe țel chiro și Gheorgovski șlape, nu se poate altă vărnițivație, noi toată Macedonia sunt un nume care sunt masera traiceski și mulți alții care delicia alasară un semn mare tot jurnalismul tu Macedonie. Bune, si putem cunoaște, spunângănăș. Eu eram atunci, prota 18 ani, eram pe poate 12 de ani și eram najtineri acolo, toți erați în 60 de ani. Vărghi tu penzione astea, eu eram nainica și tu mi strigai, Nica, ma ti captă dă-se cu boțe. Eu este feta cu boțea de când după zi. Și atunci era ea bună, că vărnul nu mi cunoștea. Asta spune că iubisește, ma azi dățea, eu este feta cu boțea. Ația ți dăctă, ți era de omlățea. Nu te știu ca ești, și ația este bună, nu te știu. Stau știu numai și fără numai, avdu vărnul că zguraște și după acele când unize tu treci umitate avea acele tu slevța tu te femiriți după ce cria după cele novitățile de dea tu treci umitate a noastre vesti. Mățea era bun chirotora, nu este atât ca atunci, vărne lucre și ți donesira și cum nectu jurnalismul și tu te sferi tijale, ma are ningă profesionaliști și buni, are ningă oameni care uvaș sunt buni în toate profesie și eu că-ți zic și pistipsesc că nu cum zic totănă, eu spun actarea ți nu vă zic totănă, nu este de tute ni bună. De tute astea și te, nu vă zic că are o ministă ți stăne pistul pe nivel ningă, tu pe dunia astea și te, și la voi sigură și ți do, nu este că nu are profesioniști, sigur are ningă, și ația mi interesește și la mine și la noi și tormănesca noastră și radio și televiziare, totăna vărnuții ți șuvață lucru și lu față cu inimă și cu suplit și este profesional tot lucru. Molto mușat că avuși experiență em tu televizii, em tu radio, viduș ți este bun tu ună domeni, ți este bun talentă domeni și că învițași multe lucruri de acolo. Și tot aminteam cât ai trecură de ani când cunoscum noi. Și trecură 18 de ani. De ani ne știm. De ani ne vedem prota oară. Și ne-am dămusim tot lucrul Armânescu. Era un proiect cu tineri români din Balcani și m-ați vrei să-mi spui, îmi dau zboară de ți aducere aminte ai tineri de acel chiro și m-ați ținuș legătura cu tinerii ți-am dămusit și acolo și ți era de mai multe Vasilii. Aceea este chirurgul, deli când ne cunoscum și Toma Ianace când ne cunoscum și tu ți era acolo. Și deli era, Timire era mult bună că eu învățam francescă limbă, franțuzește, a cățari și să înveți și engleza după, atunci vorbesc și italiană și toțel chiro. Era mult interesant că avea oameni de toate vasiliați, de știm cum, nu era seama românghi și multul era bună, ți putui atunci, de cel chiram și una nibună și multul bune lucruri. Una nibună lucru, ți nu puteți să nu-l aduc aminte, este Cristina Costova, cu care eram tu una odă, cu care duriam de dun, toțel chiro, care a adus și minte, tineri armăname de Macedonie. Noi până și cu mulți alții, Toșe, Evanghelița, Daniela și Snule duc Tania, ștuți alanță, Snule duc tuți minte, dar știm caihim și cum noi o dramă te tineri, măname Cristina era noastră prota și Președinte.
cum făcea de tute, cum lucra cu mare inimă și moram să duc aminte că năsa idio vre snedzim minte carmăi și tot chiro eram de dun racoțea și atunci ne cunoscum și noi daule. Multul este žale că tare mladusim titoše proiecția bana astea lipsește să le ducem și nibunile lucruri tu minte ma omii care mânti tot na să spunem. N-ar tu minduierle și tu inile noastre. Și se totăna, eu mintesc că aței nu lipsește și le greșim să le ducem aminte toți aței oameni care au preaduc ti armăname, ti noi toți, ti mățeați him, cât putură. E însă era una tare persoană și te aduc minte că țivați germase nibună de țel chiro când era tinine armăname de tot Macedonie. Noi, unul în 1900, când eram eu 18 ani, protorul textil tinile armăname, nu știu de să știe tu Macedonie, eu cu Cocea Bușcu și lângă 3-4 oameni, corneti Zoia, ideea una Pechevska, era paranuma, după tată. Și de atunci, după era este tinile armăname, tiu iara o drăm, când nu cunoscum nică unora, că era de ponchiro când tuți acățăm cu studiile, pa diheamtă nu era cum lipsește, iar acățăm sudrăm și acea experiență de mamaia și mult bună era tot organizată. Mătii nu era mult bună de toate că eram toți de dun cu toți de toate Vasilii, și noi armânii eram de dun și ne zburam noi de dun cu Cristina și cu toți, că Daniela era atunci și Costica de Arbilișie, să le aducem minte, Stere Stambule, după Andreea Alțara și tot de Tugărție, știm, mulți oameni care era entuziaști, care vrea să lucreze tia nostru popul. Și cu toți acei eu de chiro, tora când era venit Roma cu tănate în vizui, eu mult voi nu ne chirem când putem să scriem, când nu putem să vedem, ma aceea este una, să zic de toți tinerii care sunt uștora și noi de dun și cu alți tineri putem să ajutăm și toți aceții sunt tora, ma tinerii să facă aceea ideea la țere cunoșceri și a țere să ne de poc scriare permanește, că noi când ne scriem cu stere și cu toți, dacă ținem contact, când ne scriem, poate câte ani ne trecă. Am ideea când aseară să avem scriată. Aseară. Aceea, și aceea este una, zic, bună lugurie, toți pot și să zduchească. Că noi ți avem duchită. Eu mi duchi mult bună și cu toți, zic, îi scriu vărnoră, cu stica putui și sviveti de aștormini și ești, când putem și tot la tu cafii iertare și mulți de noi armânie și putem și să vedem, să tănem și să facem ceva, cu cele mă aveți, să zic eu și pe Facebook, eu tot le scriu pe daule E mult merisești ca andabaz tiva îngrăpsit pe Facebook, iți sibă, tini tot nabaz și a producerea permânești. Și asta mi se pare un lucru mult ușor. Și eu vreau să spun, aceea e bună. Când guvernul dă nu știu tora cât rămânește. Mașite, cu este lucre, cât putem, un chiro nu putem spre aduc termenii de când sfeța aceea cu Cristina, după că lu băgăm costa, eu să spun una anecdotă mult bună, ești de țel chiro, după aceea vor că Cristina sfeța aceea sfețe, lu băgăm costa, Halicea, nu știu ce va rămânește. Și una strigare de toți armântiniri, nu știu ce mult rămânește, și tot chiro și de lângă mine, și zicea, Zoia ți asta. Și tora costa, zburaște perfect rămânește, și aceea una ideea lugurieții putem să facem cu țerea adunări, că nu lipsește tot să știvă multul, mama zvarma, a țițis nu va, aceea este atendusă, aceea este dadăsă, aceea himnoi, spota și se adună, spota iară ideea aceea scenă, și să așițe și cama să înveță, cama cu zburare, e mai soț cama, e mai oameni care sunt
aproape și cu care poți tot să zburăști, să le ai cu bana. Noi nu avem Corea, cum zăsi și ne cunoscum atunci, ma noi nu avem tu bana ti totena și când eu simt, ana videm Aflăm vărmără. sigura. Și Vă aflăm astea, și tot la anda videm și oameni tineri, cum hitini, cu ahâtă mirachi, cu un zburare ahât mușată, atunci aducem carenica nădii, și că nu lipsește suchire mai este nădii, și că lipsește cafeul din noi, seamănă ună simiță care se ducă mai largul limba și armânească și tută cultura bună și armânească. Tricum multa onia chirolul și nu voi spitisim fără să ne spui ni cheamă cât de avem lucruri nicămă, să ne spui ni cheamă de lucruri luții la Dartini, că lucrezi tu domenia asta de asigurări și să ne spui în câțea în greacă tu bană, ca oamenii să adară șahtări asigurări și după aia să ne spui ni cheamă cum te aflași tora Roma, care este istoria cu este de țării Roma și cum este bana acolo. Și după aia vă invitisim cu acea întrebare, acele trei întrebări de Sony, și tot le avem tica fioasti a noastră. Tora, tățează că lucrul de rază, ți un factor, este legat cu ce zburam radionul și televizia. Iar este cu comunicație, iar este cu multă oameni, ca fițoa cu multă cliență. Tu rolul de azi este cu Roma și este 2 ani jumătate, ninga 8 mesi, 7 mesi, Timoțe, de până turnăm tu Scopia. Și eu, tu ești locul unii este nu lucrez, că eram manager asta tot clienții au multul, cum zice, pistipsetul mine și sigur aici 17-18 ani sunt la mine și tu te lipsește, pistipsesc cu tine, pruta va stea de tine, că întrebă cum ți lipsește să facă tu bana când lipsește să cumpără asigurare. A depo spetrec eu la lante, sledara acele lucruri. Și de spate ștora, eu mi gândeam că o să ies și lucru niciade, că eu de lihea poțe nu ies cu că lăcărtoarea poțe, că muiare diplomată locul niciade, nu lipsește să lucrezi și nu lucrezi. Și nu lipsește, mai eu ies cu șactare, toți clienții, că tu îți oprătă mi caftă mine, tută ți o facem, tută coordinație, iară o fac ca manager, cum e cu acolo, și nu este șale, aceea este a mea vrere, cum este vrere tu televizionul și radionul, că și apendu eu era jurnalist, nu profesor de istorie, am jurnalist, tu Iugoslavie, tu sport și tu vecer și acele sunt cunoscute a noastre de Iugoslavia reviste. Ma și Lalu era un din fondatorii de unul din najcunoscutile femiriți Nova Macedonia. Și așițe și aceea lucrul tătează cu jurnalismul când locația este legat cu oamenii. Și comunicația ideea și istul lucru este tot cu oamenii și comunicație și cu tută și eu când ești cu Roma, tot chiruiesc cu online cu zbărăsc cu oamenii, ți lipsește de tută ziua și protătrețe avem activități ideea, cum întrebași cum este bana Roma, tute de cafe ziua cu ficior, cu sport, cu de tute, după avem activități cu oamenii băneză Roma, macedonții noștri și toți alții de tu a nostru statul. Avem activități culturale care lipsește tot în asta este una de noastre lucruri ți le facem cu bărbatniu. După avem activități și cu toate diplomaticul corp îndoare, toate adunări, toate andama să ți facem civati lucrurile să ne gămâninte cât putem cafe cu și o este comunicație, și o este cât putem promovăm, cum zis știne Crușova, tu poți să negătora vera, eu tot în aduc și o când ies cu Roma, știi Crușova, tu ți-o vzără, îi le spun cadrul ei, și ti Scopia știe nostru stat și tie nostru popul și te ți spuși că când mă întreb care hiți voi,
Eu molto chiro a casa. Ti non l'hai primi flan drepto, l'hai ingetti. Eu din Gărăcaț, din 15 di Roma, ma no, de fapt sto a casa în politică cu români macedoni, vlastiți în țară, tărățele nu voi spun nu este istati, a noastră mă avete, mi se pare. Și se da, eu cât pot priaduc șoțe, și te români, și te nostru Crușova, și te lucrul Тут tu aceea va Roma este Roma, cum mă întrebași cum este, nu poate una ziua să trecă să nu afli ceva nou. Eu cât chiruiesc oțe, turistic eram, dau minte, 15 de ani cu dada mea și copindu-i și știu cum este turistic, știu cum este tora când băneți, nu este... Yeah? Și le cunoști și tu te lucre și cunoști că capi ziua ai ceva nou să vezi. Și un muzei, ca să văd că este, eu mă gândesc cu, bun, nu poate, nu te hibă interesant. Tot în are ceva. Și că armănii care ajung în Roma până tot augustul, poți să afla clonica Zoia. Și famicaftul? Augustul căftațul Crușova. Și tu-ți bicaftul și eu mult mi caristesc cu Florica, tu ți vin roți armânghi și mi căptară, ca ai cultură și unor mi vizu și nu li spun tuți, ma eu nie chete că mi vizui cu multul din ăși și așa este, să vedem, să avem, să avem, ațeihim, niheamhim cât putem, să facem cama, să adunăm, să facem inițiative, că ți-ar pisipsesc o căvănora, a să ducă și te minte și a să cățăm și a să facem ceva cama, noi cai cât putem, iar zic, nu, ți-o zic cai cât putem. Zoia trecu una sihate și jumătate, a zbuiră una sihate și jumătate. Nu știu când, cum a zbuiră. Nu are ceva, noi ne hărsim mult. Îmi pare rău că nu acățăm mult să zburăm lucrurile ce la dar tora, ti profesia ta, ama pazine Arada, vai și altă oară să zburăm. Ne hărsim. Matricu cât kilo, bine, tățează comunicație, legată cu comunicația, iar atâta tica cu tine și menageri cum ești cu toate ația o fac de pășmă, asta zburăm și aceea este că e important că toți oamenii le disește să aibă asigurare, că doar acasă, a că ță aceea crească, a că ță și nostru stat, oamenii pistipsesc cu și vizură că are multul panico faptă, tu multul case arsiră, multul lucre sfeții în mare companii arsiră și acele toate lucrurile a că țară oamenii și zația în șcama toți cresc și atea asigurare de case, de nizere în afară, oamenii când o nec în afară pe cale, nu nec fără asigurare. Și acele Andreea, este lucruri că nu știi când e un taxirate și magini sutreț cam alișor. Prite asigurări. Acele lucruri. Nu e tot în bun cu comunicație, are multul să-ți cu câte una să dau pe telefon cu clienții când o altă când îți facă vărnufănicul, că lipsește toate lucrurile. Acele sunt bune lucruri și atunci nu este cât te rădere, chirurgul lipsește, să lucrăm, să facem cum lipsește naima bună și să-ți Hristol, tu ți pistipsesc cu mine și ați mi-am ducat și dure rămânții hin la mine și pistipsesc cu mine și dar asigurare la mine. Că nu este lucru să dar asigurare, lucrul este de focul cu aceea. Să este cum lipsește când o să vitisesc, când o să aibă panică. Perioasă Zoia, eu mi hârsi mult că zburăm mult știi Crușova. Că avem idei bună ti vacanță, ti diveră. Și tu bitisit avem ațele trei întrebări scurti. Să-mi spui în prota ți zbor armânesc cu țare hare multu. Și mie și fratiniu și dadă-me, că lipsește să o ducă aminte dadă-me, nu o duce aminte năstă este Macedona, că izbraște toată ziua românește și tot cu nipotul Mario și cu toți nipoții.
Și multe ori o strigat emisia, mă, nu v-ați expuneți în asta. Ma este, tu spun că mama rămână de rămânile, și de rămâni, eu pisipsesc că este și năstă nu vă zdăcațea, năstă dățe nu zburașițe, nu este și te lasă, toră eu bună zburăsc cum mă lasă pe mine și tățe voi tăc și năstă, dă, dă, vă și vă. Acele să zbore că sunt cu una parolă, zbor, cu una dă. Dă și vă. Acele sunt și au zvonimir bărbat, eu când le dă mult era toate acele și aniani sunt naima interesante. Tora, da, întrebarea era ți mâncare armânească, țarihari. Măcar armănesc, tot în asta documente pita cu curcubetă, ți-o dară dada mea carmănile, și pita cu praș, ma pita, că pita ghine, măcar e asta ghine, ma de toate că eu mult mă dulce, dulțeinile, armănești și plăținta. Multul este licdosă, multul este știu știți, ma eu voi văd de chiro, să probesc lușcădoarea care momentul de un ranec și probesc cu ioară și îi spun zoia, vine, probește plăținta. Și ația de țănea întrebare este legată de cântic lui Armănescu și care să aibă cântic, ți luai mult tu mirachi. Cântici armănești mi sunt toate buni, cam de Crușova, că e normal, că tele mandolinile și toate, ma de patru cânticul lui voi mai mult. И кофенду ю tot era crec Johnny Craig lu cantam, ma bărbatul meu nu va ți-l cântora, că te Craig Johnny Craig, nu rădem chiar. Nu are țigaile astea adunătora, că tu nu Johnny Craig. Nu are țigaile să adună-te, nu are țigaile să adună-te estul cântică mea, ti luăm vestă. Și nu ne rădem noi, minte când îmi cunoștează te tițită, te Craig Johnny Craig, ma și ca aia mi te să ne rădem. Care era cânticul de la Paplu? Ți zicești că ți avea hari, nu de chei? Василаки Алшутку. Василаки Алшутку. А цел este ți prot надuse автомобилul și ți are un dracu, a cel este cocea buracul. Papiu, unul burac, ca ți sunt de ți și ți schimb ligați cu niște dumihim cu burac și uzi burac. Perioasă zoianti, moabete editora seara și ninti să spunem noapte bună a mutitorilor a noștri care ați vrea să lupitreți un zbor tu Sony. Eu să vă zic Hristo ți mi strigați și n-ai importanță de toate. Este că adrați una lugurie, ți este mult bună terminame. Aici este cum dă-ți armaname, este mult importantă că tu ți nu știu mult bună armănește și că ți știu armănește. Că ți nu știu mult bună, poate ala și tie cam lungul savdă, cum ne de a vostra emisia și tine spui mult lucruri sunt ideea legați pe România, înveță-te România și eu pistipsesc și voi tu astănetă și puteți cu este entuziasm, cu este tută ți o faceți, ninga chirocama să faceți și eu pistipsesc că ninga onoră ca să aibă ninga actor că voi ți poată să facă țiva actare de a nostru public. Perioasă Zoia, le spunem seară bună a mutritorilor a noștri, la Hristosim, către curăștora seara de adun cu noi, în dau, mai multe minute. Și să ne vedem cu ghine alantă joi, cu altă oaspită și să aveți sănătate și un an să ducă tot lucrul ambar. Seară-mi și atât, toți mutritorii a noștri. Sănătate, vedere bună!